Călin gruia, ramura de măr înflorit, nuca. Zâna cea mică se uita în oglindă și se prăpădea de dragul chipului său. Surorile ei mai mari citeau cărți cu scoarțele de argint și scriau, cu pene de lebădă, povești pe frunze de nufăr. Uneori chiar își spălau batistele și își călcau fundele ca să stea mai moțate în părul lor de aur. Muma lor împletea ciorap și strănuta din când în când. Zâna cea mică însă umbla de colo până colo, într-o mână cu oglinda și în alta cu crenguța de măr înflorit. Dorea o pară, lovea cu crenguța văzduhul și para cădea drept în buzunarul de la șorț. Dorea turtă dulce, dorea cadele, dorea ciocolată, dorea nuci, mă rog, tot ce-i trecea prin minte. Pentru asta era de ajuns un semn cu crenguța de măr înflorit. Vreau dulceață. Nu vreau dulceață, vreau cai verzi. Nu vreau cai verzi, vreau, nu vreau. Când a dus-o la școală, s-a uitat la ochelarii profesoarei și la colegele ei, tot zâne, și a spus, ce plictiseală, ce caragioase sunt semnele de pe tablă și nu-i pic de aer. Și fără a mai sta pe gânduri, deschise ușa și plecă de capul ei. Profesoara ar fi ajuns-o din urmă, dar se temea de ramura de măr înflorit. Putea să o prefacă în șopârlă, în vrabie și nu-i convenea, mai ales că peste puțin timp trebuia să iasă la pensie. De la școală, zâna cea mică nu se opri decât în fundul pădurii. Acolo era un lac de cleștar în care zânele cele mari aveau voie să se scalde și să se zbenguie, să-și pună coronițe de flori pe frunte, să se încingă cu brâie de volbură înflorită, să se scufunde carațele și să cânte cântece soldățești. Zâna cea mică nu știa să înoate, așa că se așeză pe malul lacului și nu-și muie decât picioarele în apă. Bătu văzduhul cu crenguța de măr înflorit și în mijlocul lacului se arătă un ceasornic uriaș. Avea destul timp până la masă, râse cu poftă gândindu-se la celelalte zâne mici care își murdăreau rochițele și mâinile cu cretă și cerneală. Când se văzu în oglinda lacului, începu să bată din palme și să strige, iată cea mai frumoasă zână din lume, poftiți vitejilor, s-o cereți de nevastă. Dar chiar în acea clipă, scăpă în apă crenguța de măr înflorit. Crenguța pluti o clipă, apoi se scufundă de parcă ar fi fost de plumb. Zâna cea mică strigă după ajutor, dar nu auzi nimeni. Nici surorile mai mari, nici maică sa. Palatul era departe, la lac venise călare pe o buturugă pe care crenguța o prefăcuse în caleașcă. Și în pădure nimeni. Copacii nu puteau ajuta cu nimic, ba unul, un măr pădureț, îi dădu câteva mere acre. Zâna cea mică le aruncă cât colo. Pădurețul strânse din crengi, ca din umeri, și se legănă puțin. Trecu vântul după amiezii, călare pe o frunză și nu se uită la ea. Coborâ o rază de soare să bea apă și nu întrebă nimic. Zburară câteva gânduri grăbite, țiuind prin frunziș, dar nu află ale cui erau. Și pe urmă coborâ seara. Și cum iarba de sub tei era moale și adia o boare de vânt, zâna cea mică se culcă și adormi.